Cel de-al cincilea proces care se desfășoară în organismul nostru este procesul de hidratare, care este la fel foarte important. De ce? Pentru că aproximativ 70% din ființa noastră este apă. Creierul este 3/4 apă. Deci, foarte mult din ființa noastră, noi suntem apă. De aceea este foarte important să aducem apa de care organismul are nevoie pentru a-și acoperi necesarul întregului organism. De aceea, în funcție de apa pe care o bem, 70% în organismul nostru va fi sănătos sau nu. Dacă noi bem o apă care e plină de pesticide, sulfiți, sulfați, nitriți, nitrați, mercur și eu știu ce alte substanțe care sunt extrem de toxice pentru organism, și noi bem o astfel de apă, 70% din organismul nostru va absorbi acele substanțe, după care apa, udând, ca să spunem așa, întregul organism, evident că va îmbolnăvi și restul. De aceea e necesar să fim foarte atenți ce apă bem și, evident, și cantitatea, dar și calitatea apei respective este foarte importantă. Pentru că, așa cum, de exemplu, atunci când puneți o picătură de cerneală într-un pahar cu apă, ce face cerneala? Difuzează în paharul respectiv și puțin începe să coloreze apa în albastru, dacă cerneala e albastră. Dacă mai punem o picătură, se colorează și mai mult. Mai punem încă una, se colorează și mai mult. Și la un moment dat devine apa aia total albastră, pe care evident că nu mai poți să o bei. Nu puteai să o bei nici din prima, că n-ai pus prima picătură. Așa este și în organismul nostru. Dacă noi aducem o apă care e ca o cerneală, ea va colora, va începe să coloreze apa din organismul nostru. Și aducem astăzi pesticide, mâine sulfiți, păi mâine nitrați și așa mai departe, ne trezim că ne îmbolnăvim și nu știm de ce. Pentru că am adus, prin intermediul apei, substanțe care sunt total nesănătoase pentru organism. Cunoscând aceste elemente, am adus două sisteme. Una este cana filtrantă, cealaltă este generatorul, care ce fac? Cana filtrează, purifică apa. Prin filtrele pe care le vedeți, are această capacitate de a purifica apa de foarte multe din substanțele care sunt extrem de toxice și care se găsesc în apă. Dar nu numai că bând apa din cană vom bea o apă curată, dar filtrele respective au și o calitate, mai bine mai multe calități, care determină, imprimă apei, de fapt, o caracteristică terapeutică. Și astfel, când bem din cană sau din generator, noi, de fapt, nu bem doar o apă curată, ci bem o apă terapeutică. De ce? Pentru că aceste filtre, și la cană și la generator, au capacitatea de a alcaliniza apa care stă în cană sau în generator. În cană, alcalinizarea se face progresiv, de la pH-ul care îl are apa până la 8,5 și dacă o lăsăm mai mult chiar la 9,5. În generator, în 15 minute, dacă am pus apa, se face 9,5 până la 9,8 în 15 minute, deci aproape nu instantaneu, dar foarte repede. Ce înseamnă, de fapt, această alcalinizare a apei? Înseamnă că noi aducem în organismul nostru substanțe care echilibrează tendința organismului spre aciditate. Peste 80%, dacă nu chiar mai mult, 90% din bolile din întreaga planetă sunt pe fond de aciditate. Deci ele se dezvoltă în organismul nostru atunci când găsesc un fond de aciditate. Dacă o să intrați pe internet să vă uitați la alimentele pe care le mâncăm, în mod obișnuit, în general, o să vedeți că marea majoritate a alimentelor sunt acide, ceea ce înseamnă că predispune organismul nostru la aciditate. Emoțiile negative acidifică foarte puternic organismul. Gândurile negative acidifică foarte mult organismul, ceea ce înseamnă că de multe ori noi creăm premiza zilnică ca organismul nostru să devină acid, pe un pH, pe un dezechilibru spre aciditate. Această aciditate, v-am spus, este mediul extraordinar de bun de dezvoltarea majoritatea bolilor care există în lume, inclusiv cancerul. Chiar se știe de până în 1932, cancerul se dezvoltă în mediul acid. De aceea, consumând o apă alcalină, aceasta va veni și va neutraliza această tendință spre aciditatea organismului
și astfel organismul va rămâne în acea zonă neutră, homeostazică, atât de necesară pentru starea de sănătate. Un alt element pe care îl face și cana și generatorul este că generează apei o calitate antioxidantă. În organismul nostru, în urma proceselor biochimice care se realizează în celule, vă spuneam că apar niște substanțe reziduale care se elimină în afara spațiului celular, în spațiul extracelular și acolo sunt așa numiți factori oxidanți, adică liber și așa mai departe. Aceștia, datorită structurilor, determină o acțiune foarte puternică asupra celulelor și îmbolnăvesc celulele, îmbolnăvesc organismul. Acțiunea lor, mai ales când se acumulează, devine chiar foarte puternică. S-au studiat substanțele naturale și s-a observat că există substanțe naturale care au rolul antioxidant, adică atunci când vin în organism, neutralizează aceste substanțe oxidante cu caracter sedativ de îmbolnăvire a organismului. Deci, cu alte cuvinte, anihilează dușmanul din organism. Apa pe care o generează aceste filtre din cana fluorii sau din generator produc o apă care are această calitate antioxidantă și nu o calitate mică antioxidantă, ci una foarte mare, până la minus 400 ORP. ORP-ul este indicele puterea oxidată când e cu plus sau antioxidantă când este cu minus. Deci cu cât avem mai mult minus ORP, cu atât puterea a plantei sau a apei respective este mai mare în a anihila factorii oxidanți dăunători din organism. Având minus 400, asta înseamnă că apa pe care o generează cana și generatorul are o capacitate foarte mare de anihilare a 400 de unități, ca să spunem așa, de substanțe oxidante. Și nu face doar atât, mai face și un proces de ionizare, de hidrogenare, în sensul că generează hidrogen, ion de hidrogen negativ, pentru că în organism, în urma proceselor biochimice, se eliberează ca și substanțe ioni pozitivi și aceștia, când încep să se acumuleze, ei duc la îmbolnăvirea organismului, îmbătrânirea, blocarea procesului de regenerare și multe altele. Și atunci, aceste filtre din cană sau din generator, generatorul chiar face un proces de ionizare, de hidrogenare chiar mult mai intens decât cana. Atunci când noi bem apa din cană sau din generator, noi venim cu substanțe, cu ioni negativi, care vor neutraliza acești ioni pozitivi, care tind să se acumuleze în exces și care pot îmbolnăvi organismul extraordinar de puternic. Deci acestea au fost cele două sisteme de purificare, alcalinizare, antioxidare, hidrogenare sau ionizare a apei. Și astfel, atunci când bem, de fapt, apa din cană sau din generator, noi, de fapt, aducem nu doar o apă care ne va hidrata, dar aducem un medicament care este foarte puternic. Este și alcalin, este și antioxidant și este și ionizat, ca să spunem așa. Deci eficiența acestei ape nu este doar că ne hidratează și ne hrănește organismul, dar e chiar un medicament.